În decembrie 2014 se deschidea la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca Centrul Clujan pentru Studii Indiene, încă singurul centru cu acest profil la nivel de universitate din România. La ceremonia de deschidere anunțam cu mare emoție o serie de evenimente ce își doreau să promoveze în rândul studenților universității, în primul rând, diversitatea remarcabilă a Indiei. Însă, în cei 10 ani de activitate, am reușit lucruri la care nici măcar nu ne-am gândit atunci. Am avut sute de evenimente, de la prezentări ale aspectelor culturale, sociale, istorice sau religioase ale Indiei, la lansări de carte, seri de film, dans sau muzică clasică indiană, expoziții de carte veche în sanscrită, expoziții de obiecte de artă, expoziții de fotografie sau de pictură, parade de sariuri sau workshop-uri despre arta îmbrăcării sariului, întâlniri dedicate yoga sau ayurveda, cursuri de cultură și civilizație indiană sau workshop-uri intensive de limba bengali sau sanscrită, o școală de vară, volume coordonate dedicate femeilor Indiei sau primului laureat Nobel al Asiei, poetul bengalez Rabindranath Tagore și, nu în ultimul rând, revista științifică Romanian Journal of Indian Studies, prima de profil din România, publicată de Presa Universitară Clujană, open access și indexată în COL. Dincolo de promovarea incredibilei diversități a culturii indiene, în tot acest timp am pus un foarte mare accent pe partea științifică și am organizat, online sau la sediul Centrului Clujan pentru Studii Indiene, mai multe conferințe sau workshop-uri la care am avut bucuria să avem invitați din Europa, Asia, America, profesori și cercetători care au devenit, în cursul anilor, colaboratori de nădejde ai Centrului Clujan și ai Romanian Journal of Indian Studies. Din 2021 încoace, prin Centrul Clujan pentru Studii Indiene, se derulează o serie de granturi cu fonduri de la Ministry of Culture, Government of India, obținute cu ajutorul Ambasadei Indiei în România. Prin intermediul acestora am publicat mai multe volume, am organizat o expoziție de fotografie, am tipărit un album de fotografie și am organizat primul curs intensiv de limba bengali ținut vreodată la Universitatea Clujană. Numeroși profesori recunoscuți la nivel internațional ne-au trecut pragul în acești 10 ani de activitate. Între ei s-a numărat și doamna profesor Gayatri Spivak, care a vizitat centrul în 2022 și s-a declarat impresionată de activitățile noastre. Centrul are o bibliotecă bogată ce a crescut grație oamenilor pasionați de India, a editurilor care ne-au trimis ultimele noutăți în domeniu, ambasadei sau diferiților donatori care au vrut să contribuie la succesul acestui demers. Centrul Clujan pentru Studii Indiene a ajutat la semnarea unor importante acorduri interuniversitare între UBB și universități de top din India, între ele numărându-se University of Calcutta, Jadapur University Kolkata, Guru Nanak Dev University Amritsar sau Sri Venkateshwara College, University of Delhi. Centrul a contribuit și la semnarea primelor acorduri Erasmus Plus cu universități din India și odată cu sosirea la UBB a studenților de la Jadapur University, evenimentele culturale organizate au luat amploare și au adus în fața publicului clujan povești noi. Astfel, Rabindranath Tagore a fost celebrat la UBB, iar poemele sale s-au auzit pentru prima dată la Cluj și în limba bengali, grație studenților de la Calcutta. Excelenta colaborare între Centrul Indian și Universitățile Indiene, partenere ale UBB, a dus la organizarea unor evenimente remarcabile la Calcutta sau Delhi în 2022 și 2023, în contextul celebrării a 75 de ani de relații diplomatice între România și India. Iar la începutul anului 2024, povestea Centrului Clujan pentru Studii Indiene s-a auzit și la Kolkata Literary Meet, prestigios festival internațional de literatură organizat de Tata Steel în colaborare cu Victoria Memorial Calcutta, între invitați fiind și laureați Nobel sau Booker Prize. Am avut onoarea să particip la o sesiune dedicată influenței Bengalului în scrierile lui Mircea Eliade. A fost pentru prima dată când cineva din România a fost invitat și a participat la acest important festival. În acești 10 ani, ambasadorii Indiei acreditați în România au vizitat Universitatea Babeș-Bolyai și Centrul Clujan pentru Studii Indiene. De altfel, relațiile cu Ambasada Indiei în România sunt foarte strânse, ceea ce a dus și la inaugurarea
în 2018 de către vicepreședintele de atunci al Indiei, unui punct Ayush de promovare a Ayurvedei, străvechea practică indiană, populară peste tot în lume. Din 2017 încoace, suntem parte a evenimentelor organizate cu prilejul Zilei Internaționale Yoga. Festivalul anual Cluj Yoga Fest conține nu doar evenimente cu sau despre yoga, dar și concerte, ateliere, jocuri dedicate copiilor. Alături de asociația Life Force, principalul organizator al Cluj Yoga Fest, Centrul Clujan pentru Studii Indiene a organizat mai multe întâlniri dedicate Ayurveda și sau seri de muzică. Centrul Clujan pentru Studii Indiene participă anual la Zilele Clujului și aduce magia și culorile Indiei pe străzile orașului. Comunitatea noastră a crescut frumos în acești 10 ani, iar cei pasionați de cultura Indiei au putut învăța lucruri noi. La acest aniversar le mulțumim tuturor celor care ne-au stat alături în acești 10 ani. Îi așteptăm și pe viitor la evenimentele organizate de Centrul Clujan pentru Studii Indiene. Namaste!